through hell, caught in a vicious spell, blinded by the light, cross course, stumbled and fell. I'm feeling so alone, I think I'm about to explode. System overload. Câte zile fără sens, fără culori, s-au așternut în calendar din voia lor. Prea multe zile pe care nu pot pune accent, și fără tine tot ce văd în jurul meu e transparent. Fără tine prea multe uși mi s-au închis. Acolo sus nici soarele nu s-a aprins. În umbra lui am rămas și eu prea stins, căci fără tine nu sunt fericit nici chiar în vis. Și rup tot albumul, poză după poză, că nu mai dau speranță, nici măcar o doză. Deja ai stabilit pentru viitor prognoză, să pleci cu cineva și să-mi lipsești în supradoză. Glumește în iubire, dar nu iubi în glumă, și mai ales pe cineva cu inima prea bună. Ai grijă că destinul poate fi ca un joc de noroc, ca sufăr eu, dar mâine poate cazi în alt loc. Organismul meu când te mai văd întâmplător, dar lângă tine nu sunt eu. Eroare de sistem e în organismul meu când te prefaci că te-ai schimbat, dar eu rămân același eu. De acum automat, parcă aș fi programat ca un robot manipulat, de tine controlat. Mă prefac că am uitat, dar sunt disperat. Absența ta îmi transformă zilele în iad. Așa e dragostea, e un fel de elixir. Te ridică până la nori și apoi te aruncă în pustiu. Îți lasă toate visele legate în lăcăți, prea strâns ca să rămână altceva decât bucăți. Bucăți de amintiri de care nu pot evada, bucăți de momente care nu le pot uita, bucăți din inimă pe care nu le mai pot schimba. O lume întreagă s-a făcut bucăți din vina ta. Îți taie pulsul, îți omoară orice gând. Aștepți atunci să te ridici câte puțin, să cauți altă stradă, alt destin. Cu zâmbetul pe buze să privești pe altcineva, cu mâna ta să încălzești mâna altcuiva. Când ești din nou eroul principal în lumea ta, inima îți spune că nu e chiar așa, că e de ajuns doar o secundă, e de ajuns doar un sărut, să-mi tulbure prezența tot ce am încercat să uit. E de ajuns doar o privire nevinovată, să am curaj să mai greșesc încă o dată, să recunosc că focul tău în mine nu s-a stins. A stat prea mult închis, dar iată s-a aprins. Recunosc că aș fi prost să o iau de la început, dar